Salut tuturor! Astăzi, în cele ce urmează, vă vom prezenta 15 lucruri fascinante despre câini. 1. Există 450 de milioane de câini în lume. 2. Câinii au fost primele animale domesticite de om în paleolitic. 3. Când se nasc, sunt surzi, orbi și n-au dinți. Încep să vadă undeva pe la vârsta de 3-4 săptămâni, iar primii dinți le apar între 3 și 7 săptămâni. 4. Respiră și cu ajutorul limbii. 5. Au 321 de oase și 42 de dinți permanenți. 6. Frecvența cardiacă medie a unui câine sănătos este de 120 de bătăi pe minut, ceea ce înseamnă că inima lui îi bate cu 50% mai repede decât cea a unui om. 7. Frecvențele sonorului ale fulgerilor le afectează urechile. Teama pe care o arată atunci când începe o furtună este posibil să fie de fapt o reacție la durere. 8. Au o abilitate de a vedea lumea în culori, dar nu în nuanțe atât de diverse precum oamenii. 9. Amprentele nasului sunt unice, la fel ca acelea digitale la om, dar mirosul lor este de 100.000 de ori mai puternic decât al omului. 10. Cu cât este mai lung nasul lor, cu atât se răcoresc mai repede în sezonul cald. 11. Trăiesc în medie 15 ani, dar cei de la oraș au o viață mai lungă, cu 3 ani, spre deosebire de cei de la sat. Mai mult, un an din viața lor este echivalent cu 15 din viața unui om. 12. Ciocolata conține o substanță similară cofeinei, numită teobromina, care îi poate îmbolnăvi pe câini sau care, în unele cazuri, le poate fi chiar fatală. 13. Câinii din rasa Basset nu pot înnota. 14. Obezitatea este afecțiunea cea mai des întâlnită la câini. 15. Câinii pot învăța până la 250 de cuvinte. Cei dresați să deprindă limbajul omului au inteligența similară unui copil în vârstă de 2 ani. Acesta a fost top 15 lucruri fascinante despre câini. Dacă v-a plăcut, dați un share și un like. Vă mulțumim și ne auzim data viitoare.